Salutare prieteni, numele meu este Sorin și astăzi am să continui partea a doua din crearea unui Steam. Deci, dacă n-ați văzut prima parte, vă uitați în descriere și o să găsiți un link cum am creat eu acest cont și de unde l-am descărcat. V-am spus în primul tutorial că o să aveți nevoie de un e-mail valid. Da. Eu acum am să intru în e-mail, da? Gmail, da? Și am să dau aici, atenție, yes. Dau next, finish. Ce înseamnă asta? Că am trimis un e-mail pentru confirmare. Este foarte bun în caz că pierde Steam-ul sau se întâmplă ceva. Deci recomand neapărat să confirmați adresa de e-mail și niciodată nu puneți aceeași parolă de la e-mail la Steam. Ne ducem din nou în e-mail și verificăm dacă am primit mesajul. De obicei, vine destul de repede, după câte vedeți. A și venit. Aici scrie pentru a... Da, asta e userul meu, da, îl puteți copia și de aici, ca nu cumva să-l pierdeți. Eu îl modific din nou, dumneavoastră trebuie să fiți mult mai atent ca mine, pentru că ăsta, Steam-ul, nu o să-l folosesc decât pentru exemple. Eu am alt Steam. Și trebuie să apăsăm aici pentru a verifica adresa de e-mail. Clic aici, da? Și zice, e-mailul a fost verificat cu succes, da? Ne ducem din nou aici și după câte vedeți, nu mai avem acea dungă verde. După câte vedeți, aici ar trebui să fie games, numărul jocurilor 0, da? De la library, da, vedeți? Am games 0, story, community, am să vă explic și mai târziu despre ce și cum se întâmplă cu toate butoanele, ce fac aceste butoane de sus. Între timp, eu am adăugat un chei de Steam, să vă arăt cum se adaugă un chei de Steam. Eu am aici, ăsta e cheiul de Steam. Este un joc destul de mic, foarte mic de fapt, nu știu, să aibă 200 de mega, 300 de mega, da. O să-l copiez. Mare atenție, copiați tot. Ctrl+C sau copii, da? Ne ducem aici unde scrie add games și scrie și dăm pe activity product Steam, adică să introduci o cheie de Steam. Dăm din nou next aici, upgrade și pastăm paste, dăm codul, dăm next și după câte vedeți deja mi-a apărut jocul. Dăm finish și acum în library mi-apare un game. Deci așa se face, așa se introduce o cheie Steam. Ce aș mai putea eu să vă arăt este să vă spun, de fapt nu am să vă arăt astăzi cum să cumpărați jocurile. O să vă arăt în alt tutorial. Jocurile se pot cumpăra de aici, da? După câte vedeți, view detalii, dau și-o pe GTA 5
Și aici o să vedeți foarte multe jocuri. Unele, după câte vedeți, au discount aici. Și unele sunt gratuite, unele nu. Așa, bun. Dacă v-am arătat asta, în tutorialul următor am să vă arăt cum să protejăm Steam-ul și cum să-i schimbăm parola. Bine, mulțumesc mult pentru că ați vizionat acest videoclip. Nu uitați să dați un share sau un like. Mulțumesc mult, la revedere!